Luna plină Vesak din luna Mai, meditație cu Buddha al medicinei, vindecător al luminii lapis lazuli. Adevărul nu poartă etichetă, nu e nici budist, nici creștin, nici hindus și nici musulman. Adevărul nu e monopolul nimănui, tot așa cum, de exemplu, dragostea unei mame pentru copilul său nu e creștină sau budistă, este dragoste maternă, fără nicio altă calificare. Etichetele sectare sunt un obstacol pentru libera înțelegere a adevărului. Ele introduc în spiritul omului prejudecăți dăunătoare. Pentru a înțelege adevărul, nu e necesar să știm dacă învățătura provine de la Mahomed sau un altul, sau Isus, sau Maica Domnului, sau Arhanghel, sau Buddha, sau Krishna. Esențialul e să pricepem, să înțelegem lucrurile. Dacă leacul e bun, boala e tămăduită. Puțin contează cine l-a creat și de unde vine. Dumnezeu este în fiecare din noi, indiferent de religie, de cultură, de sex. De aceea vom aborda teme din cât mai multe religii: ortodoxism, catolicism, hinduism, budism, etc. Să înțelegem că trăim prin intermediul unei ființe care își admiră frumusețea interioară și care reflectă asupra ei însăși, adică asupra Universului, care este Dumnezeu, indiferent ce nume îi se atribuie. Adesea se ridică întrebarea dacă budismul e o religie ori o filozofie. Nu contează cum îi spunem. Cei ce studiază istoria religiilor sunt surprinși nu numai de libertatea gândirii, ci și de toleranța permisă de Buddha. Vesak, sau ziua de naștere a lui Buddha, este una dintre cele mai semnificative zile. Potrivit legendei, Buddha s-a născut, a atins iluminarea și a murit în aceeași zi, evident în ani diferiți, în timpul lunii pline din mai. Conform calendarului gregorian, sărbătoarea cade la sfârșitul lunii mai, începutul lunii iunie. În vremuri de durere, boală sau stres, mulți budiști se bazează pe meditația sacră a lui Buddha al medicinei pentru vindecare. În budism, cuvântul minte este adesea folosit cu sensul de stare de spirit și astfel nu este surprinzător faptul că meditația este acceptată pe scară largă ca medicament. Au aceeași rădăcină în limbaj. Nu este o coincidență. Cuvintele medicație și meditație sunt diferite doar cu o literă. Ambele provin din aceeași rădăcină latină, medeor, care înseamnă a vindeca. Deși toată meditația budistă poate fi considerată vindecare, folosirea minții pentru a vindeca corpul, cea mai mare parte se îndreaptă spre meditația asupra Buddha al medicinei, în mare parte datorită legământului sacru al lui Buddha al medicinei din sutra sa. Promit ca toate ființele care sunt cu dizabilități fizice sau bolnave din toate punctele de vedere să fie binecuvântate cu sănătate bună, atât fizic cât și mental. Toți cei care omagiază cu fidelitate pe Buddha vor fi binecuvântați. Meditația cuprinde mesaj de iubire, de bunătate, care se concentrează pe construirea pozitivității printr-o mai mare compasiune pentru sine și pentru ceilalți. De asemenea, urmărește să scape oamenii de emoții negative. De asemenea, meditația promovează fericirea și bunăstarea.
S-au efectuat studii care au confirmat că intervențiile de meditație cu bunătate și iubire ar putea spori emoțiile pozitive în viața de zi cu zi și că practica acestora continuă ar putea oferi o viață mai bună. Sistemul imunitar răspunde la reducerea stresului. Cardiologul Herbert Benson, fondatorul Institutului Mind Body de la Harvard Medical School, care s-a angajat în mai mult de 30 de ani de cercetare cu privire la beneficiile meditației asupra sănătății, afirma fără echivoc: răspunsul de relaxare din meditație ajută la scăderea metabolismului, scade tensiunea arterială și îmbunătățește ritmul cardiac, respirația și undele cerebrale. În același mod, stresul, doliul și lipsa de somn ne pot îmbolnăvi. Meditația, mantrele și rugăciunea pot inversa aceste daune. Și trecând dincolo de aceasta, chiar și agenții virulenți răspund la meditație. Liniște răspund la recitarea repetată a mantrelor. Susține și știința beneficiile vindecătoare, indiferent de alegerea dumneavoastră de meditație. Iată o listă scurtă de moduri în care mantra și meditația vă pot ajuta cu unele studii. Efectul asupra creierului. Creierul schimbă corpul. Au existat numeroase studii care au implicat remeneuri care arată cum că meditația și mantra au arătat o creștere a activității în zonele în care controlează metabolismul și ritmul cardiac. Alte studii asupra călugărilor budiști au arătat că meditația produce schimbări de lungă durată în activitatea creierului, în zonele implicate în atenție, memoria de lucru, învățare și percepția conștientă. Dr. Stan Chapman a subliniat că mantra, care este repetarea unui cuvânt de mai multe ori, creează un răspuns biologic de relaxare vindecător, mai ales dacă este și vizualizat. Dr. Chapman este psiholog în Centrul pentru Medicina Durerii de la Emory Healthcare din Atlanta. El a adăugat: meditația nu este greu de învățat. Nu trebuie să vezi un terapeut de 40 de ori pentru a învăța, dar ca și tenisul este o abilitate. Trebuie să exersezi. În timp, oamenii dezvoltă foarte rapid capacitatea de a produce aceste stări meditative foarte relaxante. Când meditează de mai multe ori în timpul zilei, oamenii devin mai relaxați pe parcursul întregii zile. În multe studii, atât mantra cât și meditația au arătat o creștere remarcabilă a sistemului imunitar, numeroasele noastre arme în lupta împotriva oricărei boli. Așadar, în continuare, vă propun să ne conectăm cu ființele de lumină, indiferent de religie. Vă propun să ne deschidem larg mintea spre a accesa cât mai multe frecvențe a luminii lui Dumnezeu. Vă propun să nu mai trăim în dogme, în manipularea minții și a inimii. Știu, pentru noi, creștinii, este greu să ieșim în afara dogmelor, dar așa cum Biblia a fost transmisă din generație în generație, fiecare interpretează așa cum crede de cuvință. Pentru mine și pentru mulți alții, Iisus există în inimă și nu pe pereții bisericilor. Biblia vorbește despre Mântuitor pe când era copil de 12 ani, apoi adult la 30 de ani, fără să ne spună unde a fost și ce a făcut în cei 18 ani de viață. Experții au lansat teorii care susțin că Iisus a trăit printre iudei, esenieni, tibetani, britanici, amerindieni sau daci. Cred că și eu pot să-mi deschid ochiul, inima și mintea spre a-L cunoaște și simți pe Dumnezeu din alte perspective. Toate practicile divinității, printre care și Buddha al medicinii, sunt practici de bunăvoință și iubire. O minte disciplinată aduce fericire.
Radiază iubire nemărginită către întreaga lume, sus, dedesubt și peste, nestingherită, fără reavoință, fără dușmănie, învinge furia cu non-furie, învinge răul cu binele, învinge răutatea cu generozitatea. Picătură cu picătură se umple oala cu apă, la fel înțeleptul, strângând-o încetul cu încetul, se umple de bine, spunea Buddha. Iisus Hristos, Buddha, Moise, sunt avatari, manifestări ale ființei supreme pe pământ. Dar cine este Buddha al medicinei, vindecător al luminii, lapis lazuli? Acesta este unul dintre aspectele lui Buddha, o ființă iluminată, ce se ocupă cu vindecarea suferințelor fizice și psihice. La un moment dat, în trecutul îndepărtat, Buddha al medicinii a fost o ființă umană, un bodhisattva, care pe parcursul încarnărilor sale, în aspirația sa către statutul de Buddha, și-a definit direcțiile de acțiune în vindecarea tuturor ființelor aflate în suferință. De-a lungul istoriei, se crede că este utilă meditația asupra imaginii lui Buddha al medicinii și preaslăvirea mantrei sale, cu dorința de a alina suferința și a atinge iluminarea. Buddha al medicinii protejează ființele de boli fizice sau mentale și de alte primejdii sau obstacole și le ajută să elimine ura și ignoranța. Este importantă rugăciunea zilnică adresată lui Buddha al medicinii, nu numai pentru vindecarea bolilor, dar și pentru alte activități. Dacă ne confruntăm cu un dezechilibru, o boală, o suferință fizică, mentală sau emoțională, o lipsă de abundență sau orice care ne produce durere și suferință, putem solicita ajutorul și ne putem conecta vibrațional la energia vindecătoare a acestei entități de lumină, Buddha al medicinii și vindecării. În tradiția budistă, beneficiile vindecării sunt îmbunătățite prin vizualizare. Așadar, și noi să închidem încet ochii, să ne așezăm comod, ținând spatele drept și să ne relaxăm. Inspirăm și expirăm. Ne liniștim mintea, ne liniștim corpul. Inspirăm și expirăm. Și încet, încet urmărim respirația noastră, cum pătrunde și iese din corpul nostru. În liniștea sufletelor noastre invocăm Tatăl Creator și Mama Divină. Invocăm Duhul Sfânt și Fiul Iisus Hristos. Invocăm pe Maica Domnului și toată ierarhia luminii lui Dumnezeu. Chemăm sinele nostru superior și orice ființă de lumină care dorește să participe și să susțină această conexiune, și cu adâncă recunoștință chemăm să ni se arate ființa de lumină, Buddha al medicinei vindecător, al luminii lapis lazuli.
Inspirăm și expirăm și vizualizăm, simțim cum în fața noastră apare o scânteie de lumină care ușor, ușor se mărește. Apoi, din ce în ce mai mult, se creează o sferă de lumină aurie, care pe măsură ce crește tot mai mult, observăm că își schimbă nuanța în lumină albastru-cobalt. Lumina ia forma unui trup uman, mai precis a unui călugăr budist ce stă așezat ca pe o pernă pe o floare de lotus cu petale albe și roz. Este Buddha al medicinei vindecător, având o robă de culoare aurie. Buddha ține în mâini un bol cu nectar alb și o plantă tămăduitoare numită mirobolan. Corpul lui are culoarea albastră de lapis lazuli. Observăm că în spatele lui s-a format o aură de lumină aurie ce radiază în diferite lumini frumoase, calde și plânde, de culoare verde, roșu, roz, galben, violet. Lumini ce parcă ard plăcut și ne transmit liniștea și pacea. Luminile parcă vin și pleacă ușor, fiind mereu în mișcare. Buddha al medicinii este în fața noastră. Corpul lui este ca un cristal de lapis lazuli pur, translucid, emanând energie binefăcătoare. Încet se aude ca venind de undeva din trecut mantra lui vindecătoare. Om Bekanze, Bekanze, Maha Bekanze, Bekanze, Raza Samugate Soha. Așadar, Om este începutul mantrei, invocând binecuvântările corpului, vorbirii și minții lui Buddha al medicinei. Bekanze, Bekanze, însemnând tu ești vindecătorul. Maha înseamnă tu ești marele vindecător. Rața, regele vindecător. Samugate Soha, vindecă-mi corpul, vorbirea și mintea și eliberează-mă din acest ocean al suferinței. Așadar, transpunând mantra lui Buddha vindecătorul, înseamnă: O, tu mare vindecător, regele vindecător, te rog, vindecă-mi corpul, vorbirea și mintea. Eliberează-mă din acest ocean al suferinței. În timp ce se aude mantra cântată,
O lumină albastră frumoasă pornește din inima lui Buddha Vindecătorul către corpul nostru și observăm cum se poziționează deasupra capului nostru. Apoi coboară în interiorul capului, cuprinzând și spațiul dintre sprâncene, apoi gâtul, urmând drumul spre inimă și de aici în întreg interiorul corpului nostru. Lumina albastră ne cuprinde tot corpul. Această lumină este o lumină vindecătoare, este o lumină sfântă, este lumina divină care ne purifică întreg corpul. Acesta este purificat, complet purificat. Cauzele suferințelor, ale durerilor, ale tensiunilor, toate dispar. Am primit energie vindecătoare, nu doar purificându-ne corpul, dar și mintea. Inspirăm energia vindecătoare pentru a ne vindeca tot mai mult. În timpul recitării mantrei, primim energia vindecătoare de la Buddha al medicinii. Ne vindecăm încrederea în noi înșine. Inspirăm și expirăm și vizualizăm cum Buddha Vindecătorul coboară bolul cu nectar alb deasupra capului nostru. Acesta ne învăluie cu lumina albă, apoi ne cuprinde interiorul capului, coboară spre gât, spre inimă și în tot corpul. În acest nectar este un nectar medicinal care are toate proprietățile energetice ale medicamentelor, de a ne vindeca corpul, de a ne hrăni corpul, de a ne susține corpul și de a-l reînnoi. Vizualizăm cum nectarul curge în creștetul capului ca o cascadă, ca un curent de apă sau ca o ploaie. Nectarul din bolul lui Buddha curge ca un șuvoi și vizualizăm cum ne curățăm, cum ne purificăm. Ne simțim fericiți, simțim pacea și bucuria. Acum suntem protejați și plini de lumina lui Buddha Vindecătorul, lumina ce ne iluminează și pe noi, permițându-ne și nouă să accesăm cât mai mult din natura Lui. Ne simțim și noi ființe ce radiază lumina sfântă, lumina ce alungă tot întunericul din viețile noastre, din gândurile noastre, din emoțiile noastre. Simțim cum fericirea și plinătatea lui Dumnezeu se revarsă asupra noastră, cum suntem iertați de toate greșelile făcute,
Simțim cum corpurile noastre devin din ce în ce mai ușoare, mai flexibile și parcă ne-am ridicat deasupra solului și am pluti într-un ocean de lumină. Nici o grijă nu mai este a noastră, nici o distragere de la calea minunată pe care am pornit nu ne mai oprește. Suntem ușori, suntem liberi, plutim. Suntem atât de calmi și în același timp atât de fericiți. Suntem în lumea lui Buddha. Vederea noastră se modifică. Observăm că tot ce ne înconjoară este înconjurat de o aură energetică. Chiar și obiectele din jurul nostru emit lumină. Totul este vibrație pură a energiei și luminii. Tot ceea ce era durere a rămas în urmă. Tot ceea ce era suferință s-a disipat. Suntem liberi. Suntem eliberați din lanțurile care ne țineau prinși în karma negativă. Bucuria ne inundă, ne putem mișca ușor, sufletul nostru este fericit. Toate fricile, toate temerile au dispărut. Suntem liberi și fericiți. Toate nevoile noastre sunt satisfăcute. Abundența curge ca un râu de aur în viața noastră. Ne simțim minunat. Observăm, simțim cum Buddha își întinde palmele sale și ne atinge ușor creștetele spre a sigila grația sa în structurile ființelor noastre, spre a ne crește capacitatea de vindecare și spre a anula cauzele și efectele suferințelor noastre. Lumina albastră de lapis lazuli ne înconjoară ființa, iar corpurile noastre devin translucide. Prin lumina albastră circulă mii de particule aurii, aceasta conferindu-ne puterea de vindecare, puterea de purificare. Este minunat. Sufletul nostru este plin de bucurie și lumină. Inspirăm și expirăm. Cu multă recunoștință, mulțumim lui Buddha al medicinei vindecător, al luminii lapis lazuli, pentru tot ce ne-a dăruit și îl rugăm ca din acest moment să ne însoțească pas cu pas în viață, să facă parte din familia noastră divină, să ne ofere înțelepciunea și vindecarea de care avem atâta nevoie,
clipă de clipă. Mulțumim tuturor ființelor de lumină pentru toată asistența oferită și promitem că ori de câte ori avem nevoie de a ne ridica din oceanul suferinței, vom apela la familia noastră divină și promitem să dăruim și noi la rândul nostru, atât cât putem, ajutorul celorlalte ființe care se zbat în lanțurile karmei, pentru că Dumnezeu Tatăl și Mama Divină ne vor ființe supreme, nu ființe subjugate. Așa să fie, așa și este și așa vom rămâne în vecii vecilor. Amin. Ființe supreme. Deschidem ochii și zâmbim și privindu-L pe Buddha, vindecătorul din imagine, gândul ne zboară către cristalele de lapis lazuli cu care ne putem înconjura și rosti alături de ele mantra lui Buddha vindecătorul. Om Bekanze Bekanze Maha Bekanze Bekanze Ranza Samugate Soha. O, tu mare vindecător, regele vindecător, te rog, vindecă-mi corpul, vorbirea și mintea. Eliberează-mă din acest ocean al suferinței.